Hai, cu dreptul înainte marș, așa. Așa, hai, bravo, Greti. Așa, și așa, și așa, și așa. Gretiuța învață să meargă cu bunicul. Așa, haide. Așa, așa, așa. Bravo! Hai, du și tu piciorul. Hai, ăsta, așa, și ăsta. Hai, du-l în față. Du-l. Și ăsta. Așa, da. Hei. Așa. Ducem piciorul ăsta și ăsta. Și ăsta. Și ăsta. Și ăsta. Și ăsta. Și bunicul mă învață, uite așa. Bravo, Greti, bravo. Bravo, Gretiuța. Bravo, Greti. Bravo, Greti. Bravo, Greti. Ce micuța tu. Bravo, Greti. Ce curioasă sunt eu. Călcăm o leacă pe bunicul ăsta, dar n-are nimic. Uite, bunicul s-a fustăcit și-a căzut. Uite așa. Pațu, pațu. O tușcă mică? O rătușcă mică? Cred că pot să-i dau pelerina asta jos. Gretiuța. Poți să-i dau, Gretiuța. da?